Salutare, bun, bine v-am regăsit la un nou episod. De data asta jucam Minecraft și îmi pare rău că n-am mai postat asta timp. Nu m-am mai gândit să postez și nici nu am mai avut timp, dar am revenit și asta contează. Cred că mulți vă întrebați unde am fost. Ca să știu, ăsta e edit. Nu vreau să vă spun, da. În fine. Dar am revenit, e tot ce contează. Și o să facem o nouă hartă. Și top cu perețele abonaților. Chiar, doamne, creativ, doamne. Cu perețele abonaților. O să se numească harta abonaților. Și, fraților... Înainte să vă uitați la videoclip, vă rog să dați subscribe, like, pentru că eu am uitat să zic. Și altceva ce să vă zic. Mult noroc cu vizionarea. Vizionare plăcută, pe scurt. Dacă mai vreți episoade cu Minecraft, pentru că cred că e unul dintre primele de față de anul trecut sau de acum 2 ani. Nu că am mai făcut acum câțiva ani. Un an sau 2 Minecraft. A, da, și scuzați-mă cu bâzuitul ăla. E pentru că mă tot mișcam ca Melco. Dacă mă înțelegeți, adică o țără. În fine. Vizionare plăcută. Și vreau să... Wow, village! Ați văzut că n-am pus niciun sit și deja avem village. Să-mi bag picioarele. Bă, da, gen... Asta cum îl mut aici? Ca să... Opsi. Deci am o chestie acolo. La voi nu vedeți. E o chestie gen... Mi-apare acolo microfonul, cum se aude. Și cât durează video. Și nu merge să-l mut cum vreau. Și mă enervează. Pui mei. Am dat vă place skin meu. Bă, de ce? De ce fac asta? Ok. Hai ne facem un X și un pickaxe. Acum că ne-am făcut și bețe, că nu-mi place să țin lemn alimentar. Nu știu de ce la început nu-mi place. Nu judecați, ok? Nu am mai jucat de mult Minecraft. De ieri, adică. Da. Și o să ne băgăm și la un Skyward, dacă e... Facem o mică căsuță. Ce? Da, acum că avem satul și o facem și mai repede, ne băgăm la Skyward, s-am zis. Mă gândeam. Și peretele astea nu s-a părăsit. Fuck. Nu sunt săteni, sunt monștri din ăștia săteni. Care nu iau foc pe scurt. Ia uite. Ca să din astea cu pânză, surâte rău. Ești mai chiar că ăștia nu dau mult damage? Adică nu prea dau damage? Mamă, dar greu se sparge. Că vreau să iau patul ăsta. Inițial aici voiam doar să intru ca să-l omor, știi? Nu te mai pune cu mine. Vreau să iau patul ăsta. Gen să-l avem pentru episodul următor. Wow, ce urât ea. Cum poate o pânză să țină un copac? Dude! Wow, ce sens are Minecraft-ul. Cred că aici o să fie camera abonaților. E frumos locul. Știu că pun la geam lemn, da. Aici o să fie. Wow, chestia aia durează prea mult până să ajung. Deci o să pun lemn, uite așa. Nu-mi vine să cred că fixă. Ați înțeles ce voiam să zic.
Voiam să zic că fix blocul care l-am pus acolo îmi trebuia. Nu m-am uitat la blocul și l-am pus ca un prost. Adică cred. N-arată rău. Aici să ne punem patul. Patul abonaților. Cum sună asta? Crafting-ul pun. Nu aici. O să lipească de la. Aici. E frumos. Mi-mi place. Am dat și mâncărica de aici. Și paper-ul, dacă e, îl lăsăm aici. Voiam să mă culc, ok? Meciul următor scot, adică meciul următor, video următor o să scot, până în video următor o să scot toate comenzile. Hai facem și noi. Chiar așa o să fie. Și noi Stone Age, adică. Bam. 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 Stone Age. Zi. Cei care se joacă Minecraft sau chiar cei care se uită la YouTuberi care fac Minecraft știu ce înseamnă Stone Age. În mare parte știți, nu? Aici voiam să zic și că ăia care știți engleză în puii mei. PC, nu cararești podea. De te-ai sparge, m-a dus să-mi fac o sabie. Am nevoie de sabie să sparg aia. Mă enervează pântele de pe aia. Nu înțeleg de ce se sparg așa de greu. Adică... Deci dacă voi faceți un joc Minecraft ca Minecraft, niciodată să nu puneți pântele Și că la mine un joc care se Minecraft sparg așa de greu. Că sunt urâte și nașpa. Nașpa rău. Să nu faceți saturi din astea părăsite ca nașpa și de asemenea. Hai să luăm niște piatră să punem în locurile alea goale. Gen, acum e prima oară când mă uit eu la videourile gen editate. Și acum îmi dau seama că sunt ca un copil de 5 ani în puii mei, dar cu vocea groasă. Haide. Haide! Deci că eram un nebun aici. Haide, na, chestia asta am luat-o și eu de pe un video cu CSGO, na. Aia cu asta bine ar fi mers aici. Era urât geamul ăla, ok? Chiar era. De ce mereu rămâne un bloc? Nu știu. Dude, azi în ghinion sau care faza? Da, ai ghinion. Bam! Știu că ai. Știu eu ce fac, ok? Că vreau să fac un fel de dulap pior. Știu ce zici. Deasupra aici. Să-mi spuneți dacă ați mai văzut așa gen dulăpior. Eu am mai văzut. Gen. Uite așa, da. Nu dă bine cu ăsta sub el, știi? Vreau să Și văd. aici n-am mai făcut niciun dulăpior Eu de nu ce cred că ziceam. acesta se deschide cu asta pe el. Mor. Mor. Aici trebuia să-mi dau slash kill. Hai să omorâm o găină și intrăm pe Skywars. Mori, așa. Mai bine zis să mor. Și acum ca să nu vă plictisi. Intrăm la un Mineplex, iar acum. Bă, da, filmează, nu? Da. Mamă, era ceva să nu filmeze până acum. What the fuck, ce retard puse când merge puse când. Aici muzica mea.
Skywars, Master Builder. Hai Skywars. Da, Skyward zici mă că joci. De ce mai zici Master Builder? Acum și așteptăm. Ce asta? Amplify bine. B. Ce de tare sunt? Dar eu nu înțeleg cum îmi pun capă. Să-mi spuneți voi dacă știți. Dar chiar să-mi spuneți. Să n-am idee. Acum îmi dau seama că se dezar și pe edit. Caterperle. Caterperle îl cheamă pe ăla. Stai să spun să văd. Interzis minorilor. Unde sunt? Skywars. Unii deja au diamante. Na. O să fiu atacat. Fac pariu. Ce retardat Fac sunt pariu. O eu. să fiu atacat. Aici vă dau mai în față. Pentru că fac un retardat. Wow. Nu știu dacă auzi. Aici nu puteam Oh să my dau în God. el, pur și simplu. Nu mergea să dau în el. Și nu l-am văzut. Fuck it, nu contează. Moșul ăștia. Deci am plictisit să te filmez. Ce-s mă cu tipii ăștia? Uite cum arată ăsta. Ce e ăsta? Cum îl cheamă pe ăsta? Steve. Da, Steve. Da, Steve care clipește mai nou. Mai nou Steve clipește. Ce urât asta? E player sau nu e pe ce? E player. Bă, tipul ăsta n-arată. Eu nu clipesc, cred. Vă spun de acum, runda asta e nașpa rău. Vă dau mai în față. Ideea e Puțin că... aici în bază, mă harmez puțin. Ideea e că am campat în bază puțin. Și m-am picat. Puțin. Da, deci hai să vedem ce putem face meciul ăsta, nu? Eu nu. Na, să nu bag. Ați văzut ce v-am zis? Să nu bag rău. Mă enervez, sincer. De asta-i. Să-i dăm quit. Mă gândesc să mă bag la bătălii din alea normale. Ia. The hype. Asta. Normal, aici mă gândeam la Battle War sau ceva de genul. Și după zic din nou Skywars. Skywars-ul pe The Hype e bombă. Ce v-am zis? Și Hide sigur e șmecher, dar asta e mai pentru videoclip. Duos. Aici chiar îmi Dacă place. e totuși mă bag la un duo. Aici chiar mi-a plăcut mult. Că gen... A fost... Cum să vă zic eu? Minereurile îți dădeau chiar iteme și Quest-ul, doamne, și ăstul? Ăla e al meu. nu știam Cu mai o fată în înainte. echipă. Nici nu știam că le aruncasem aici. Ce Acum face asta? Ce face tipa asta? nu știam că minereurile se iau. Ia, mă, chestiile. Mă enervezi.
Mă enervează tipa asta, guys. De ce Ce guys? face, mă? Eu nu cred că asta se duce să-și ia diamante. Bine, și eu fac. Eu nu cred că îmi dă Ok. Let's go. Ok, am plecat. Aici mi-am dat și o seama că îți dă tot felul de iteme. E amuzantă chestia asta cu randomizer-ul. Chiar e. Bombă! De când am eu Golden Apple? Ok. Totuși, cool. N-am ce zice. Cel care da sunt ridicul. Iar ce-mi dă emeraldul. Wow! Ceva înceantat. Ia. Mamă, de când voiam buție. Acum e ceva gen un video de draw. Sau așa ceva, că Skyward nu mai e. De draw ăstea, ca să știți. Deci dacă asta e o bombă, bine. Bine că nu fu bombă. Asta e bombă. Mor. Asta chiar e amuzantă. Asta e bombă? Asta. Use, bring the hidden and gun next. Scuzați-mi engleza de baltă. Deci vă ajustep. Dacă dă mereu sabie de diamant. Really? Aici am făcut un porcin și n-a mers. Trasă 1. Bun. Cam nu balăiește. Ce noroc au că nu mai am gloanțe. Săgeți, adică săgeți, sorry. Ce dă aici? Uite. Ar fi mers full diamond. Aici m-a aruncat că a avut noroc că eram low, că m-a luat prin surprindere. Tipa aia mea? Așa? Da, fraților, eu vă las aici cu episodul, sincer. Pentru că sunt mor de foame. Cred că am mai zis și pe episod. Sunt mor de foame. Eu vă las și ne auzim data viitoare. Pa!